Sunt convins că ai auzit de fibre și despre cât de importante sunt ele pentru sănătate, dar ești convins că ai suficiente fibre în alimentația de zi cu zi? Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centru Superfit și în acest video vreau să-ți spun care sunt cele mai bune surse de fibre. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. Fibrele alimentare reprezintă un tip de carbohidrați care nu pot fi digerați spre deosebire de zaharuri și amidon. Sunt valoroase pentru organism, în special pentru sistemul digestiv și de aceea e bine să-ți asiguri zilnic cantitatea optimă de fibre. Există mai multe tipuri de fibre alimentare. Fibrele solubile se dizolvă în apă și formează în stomac o substanță asemănătoare cu un gel, furnizând o cantitate redusă de calorii. Fibrele solubile influențează modul în care organismul absorbe grăsimile din alimentație și reduc LDL colesterolul din sânge. Ele încetinesc absorbția altor carbohidrați prin digestie și ajută astfel la reglarea nivelului glicemiei. Surse de fibre solubile: fasole, linte, fructe, nuci, legume, ovăz. Fibrele insolubile nu se dizolvă în apă și trec aproape intacte prin tractul gastrointestinal, astfel că nu oferă deloc calorii. Ajută mâncarea să se miște de-a lungul tubului digestiv, contribuind la prevenirea constipației. Surse de fibre insolubile: grâu, pâine integrală, orez brun, leguminoase, fructe, legume. Majoritatea alimentelor bogate în fibre conțin atât fibre solubile cât și insolubile, astfel că nu trebuie să te preocupi foarte mult de acest aspect. Ambele vin cu beneficii pentru sănătate. Consumul de fibre se bucură de multe beneficii. Protejează împotriva bolilor cardiovasculare. Prin reducerea colesterolului LDL, un risc major pentru bolile de inimă, fibrele contribuie la protecția inimii și reducerea tensiunii arteriale, așa cum arată studiile. Un studiu al Universității Harvard, realizat pe 40.000 de bărbați, a concluzionat că un consum ridicat de fibre alimentare a determinat la aceștia scăderea cu 40% a riscului de boală coronariană. Scad riscul de diabet. Potrivit unei meta-analize, persoanele care consumă cantități mari de fibre, în special provenind din cereale, au un risc mai mic de a face diabet de tip 2. Cei care au deja diabet beneficiază de asemenea de pe urma consumului de fibre. Acestea pot încetini absorbția zahărului în organism, prevenind creșterea bruscă a glicemiei după mese. Contribuie la sănătatea aparatului digestiv. Fibrele facilitează un tranzit intestinal normal și susțin microbiota intestinală. Astfel, ele previn o serie de afecțiuni gastrointestinale, ca boala de reflux gastroesofagian, ulcerul duodenal, cancerul colorectal, diverticulita, constipația și hemoroizii. Sunt de folos în procesul de scădere în greutate. Alimentele bogate în fibre conferă sațietate și îi ajută pe cei care vor să slăbească să-și gestioneze mai bine apetitul. Consumul de fibre, independent de aportul de macronutrienți și calorii, favorizează pierderea în greutate la adulții supraponderali sau obezi, care au un regim alimentar în deficit caloric, conform studiilor. Previn cancerul de sân. O cercetare din 2016 a demonstrat că un aport ridicat de fibre reduce riscul de cancer la sân, sugerând că este important mai ales consumul în timpul adolescenței și tinereții. Dar câte fibre trebuie să consumăm zilnic? Cantitatea recomandată de fibre pentru un adult care consumă zilnic 2000 de kilocalorii este de 25 de grame pentru femei și 40 de grame pentru bărbați. Femeile însărcinate sau care alăptează ar trebui să-și asigure aproximativ 28 de grame de fibre pe zi. Pentru cei cu vârstă de peste 50 de ani, cantitatea de fibre scade până la 20 de grame pentru femei și 30 de grame pentru bărbați. Un consum prea ridicat de fibre poate duce la balonare și constipație, însă aceste efecte se resimt la un consum de peste 70 de grame de fibre pe zi. Persoanele care suferă de sindromul colonului iritabil pot beneficia de pe urma unui aport adecvat de fibre, însă nu toate sunt benefice. Suplimentarea cu fibre din semințe de psyllium, de exemplu, este eficientă pentru a îmbunătăți simptomele de colon iritabil. Te sfătuiesc să crești treptat cantitatea de fibre din alimentația ta prin următoarele metode. Consumă fructele ca atare în loc să bei sucuri de fructe. Acolo unde este posibil, mănâncă fructele și legumele cu coajă, deoarece acestea conțin multe fibre. Alege variantele integrale pentru pâine, orez și paste în detrimentul celor albe. Mănâncă legume crude ca gustări, castraveți, morcovi, gulii, ridichi. Dacă îți plac cerealele de mic dejun, alege pe cele integrale simple, fără zahăr și ulei. Poți adăuga tu fructe proaspete și nuci.
La cât mai multe mese, umple jumătate din farfurie cu legume preparate la cuptor, la abur sau crude. Adaugă fasole, linte sau năut în salate, supe și alte preparate pentru a te bucura de proteine și fibre. Bazează-te inclusiv pe legumele și fructele congelate, ușor de folosit la gătit. Există și suplimente cu fibre la care poți apela în cazul în care nu poți să-ți iei necesarul zilnic din alimentație. La final să vorbim despre consumul de fibre în cazul sportivilor. Pe lângă nutrienți, alimentele bogate în fibre, ca orezul și pastele integrale, cartofii și fructele oferă un plus de sănătate. Totuși, s-ar putea ca unii sportivi să aibă probleme digestive din cauza fibrelor, deoarece acestea încetinesc golirea stomacului. Rezultă o senzație de stomac plin și balonare, nepotrivită atunci când faci mișcare la intensitate ridicată sau pe distanțe lungi. Ca soluție, cei care practică sport pot reduce cantitatea de fibre cu măcar 2 ore înainte de efortul fizic și mai ales în zilele de concurs pentru a evita problemele gastrointestinale. Sper că ți-au fost de folos aceste informații. Nu uita să te abonezi la canalul Superfit și să ne urmărești!